Dacă încă nu știi ce și cât să pui în farfurie dintre cei 3 macronutrienți, carbohidrați, proteine și grăsimi, sau dacă vrei să slăbești și nu știi cum, sau ai slăbit la început, iar după aceea acul cântarului nu mai coboară, sau nu știi cum să începi un parcurs de însănătoșire sau chiar să te vindeci de unele boli, atunci acesta este videoul pe care îl aștepți. Sunt Arva Petru, un fost pacient și un vechi client al doctorilor și farmaciștilor, care, după eșecul acestora de a mă face bine, am întreprins un parcurs de însănătoșire singur, studiind, informându-mă și experimentând pe parcursul la peste 10 ani de zile tot felul de alimentații, de diete, iar în ultimii 6 ani de zile urmez o dietă carnivoră ketogenică sau carne keto, care mi-au adus multe beneficii în ceea ce privește sănătatea, tratându-mă de multe boli, printre care ficatul mărit, prostata mărită, hipertensiune, atacuri de sincopă, gastrită și multe altele. În acest video vreau să vă arăt care este compoziția unei alimentații pe care știința și practica medicală nesubjugată de sistem o recomandă de a fi cea mai eficientă pentru o sănătate optimă și pentru a ajunge o longevitate ultracentenară. Iar la sfârșitul acestui video aș vrea ca toți care încă nu știu ce să pună sau cât să pună în farfurie să fie mult mai lămuriți. Alegerea unui procent greșit al unuia sau a celorlalți doi face toată diferența între a fi sănătos și a fi bolnav sau între a fi obez sau a fi în formă. Recomandările oficiale, mai vechi sau mai noi, țintesc la un consum de carbohidrați între 50 și 60%, iar restul împărțite în diferite proporții între proteine și grăsimi, ceea ce a condus în ultima perioadă la mulțirea exponențială a tuturor bolilor, iar obezitatea a ajuns la niște valori alarmante. Dieta carne keto vine să modifice procentele acestor 3 macronutrienți în așa fel încât să dea corpului posibilitatea ca să se reseteze, să-și consume rezervele de grăsime ale corpului și să-și recapete vitalitatea de altădată. Persoanele tinere, cele care nu au probleme de sănătate sau cele care au un indice de masă corporală adecvat, ca să beneficieze de toate avantajele chetozii, pot consuma 10% din totalul caloriilor provenient din carbohidrați, 20% din proteine, iar 70% din grăsimi. Ce înseamnă aceasta? Să zicem că consumăm 2000 de calorii pe zi. 10% din 2000 vin 200 de calorii. 20% vin 400 de calorii. Iar 70% din grăsimi 1400 de calorii. Știm că un gram de carbohidrați produce 4 calorii. Asta înseamnă 200 de calorii împărțit la 4. Noi trebuie să consumăm 50 de grame de carbohidrați. La proteine la fel. Avem 4 calorii pe fiecare gram de proteină. Asta înseamnă 400 de calorii împărțit la 4. 100 de grame de proteine trebuie să consumăm zilnic. Iar la grăsimi se schimbă situația pentru că avem 9 calorii pe fiecare gram de grăsime. Asta înseamnă că trebuie să consumăm 155 de grame de grăsimi. Pentru marea majoritate a populației, pentru ca să poată intra în chetoză, este necesar ca să coboare nivelul carbohidraților la un procentaj de 5%, să mențină nivelul de proteine și să ridice nivelul de grăsimi la 75%. Asta cum se traduce în farfurie? Înseamnă că tot din 2000 de calorii, 5% vin 100 de calorii. Împărțit la 4 calorii la fiecare gramul de carbohidrați, înseamnă că trebuie să punem în farfurie numai 25 de grame de carbohidrați. La fel aici, 400 de calorii împărțit la 4 calorii pe fiecare gramul, trebuie să consumăm 100 de grame. Iar la grăsimi avem 1500 de calorii împărțit la 9 calorii pe gram, 166 de grame de grăsime. Dar sunt persoane care au de pierdut grasul corporal și atunci nu este necesar ca să consume 166 de grame de grăsime. Trebuie să dea posibilitatea corpului ca să învețe să ardă grăsimea proprie. Și cum se face asta? Într-o perioadă de adaptare, care poate dura de la 3-4 zile până la 2-3 săptămâni. Dacă în această perioadă ne simțim confortabil, putem diminua acest procentaj
în așa fel încât corpul să învețe să-și consume masa grasă corporală. Se întâmplă ca după perioada de adaptare, unele persoane să nu continue a slăbi și atunci trebuie să micșorăm procentul de proteine, pentru că, așa cum știm, proteinele se pot transforma în glucoză și ele pot avea o influență asupra zahărului din sânge și implicit asupra insulinei, care va opri procesul de ardere a grăsimilor abdominale. Și în acest caz vom avea la fel 25 de grame de carbohidrați în farfurie, vom avea numai 75 de grame de proteine în farfurie, iar grăsimile le adaptăm în funcție de cum ne simțim. Dacă simțim foame, putem să avem acest procentaj. Pentru unele persoane s-ar putea să nu fie destulă coborârea la 5% și atunci este nevoie de coborârea mai mult, la 3%. Și atunci trebuie să punem în farfurie numai 15 grame de carbohidrați, putem să menținem nivelul de proteine la 75 de grame și să ridicăm nivelul de grăsimi la 82%. S-ar putea să vi se pară mult 182 de grame de grăsime. Asta înseamnă aproape un pachet de unt să-l puneți în farfurie. Dar nu așa se traduce. Pentru că și celelalte alimente pe care le puneți în farfurie pot conține grăsimi. Sau, așa cum v-am spus, numai în caz de simțiți foame. Bineînțeles că putem coborî nivelul carbohidraților și mai jos de 3%, aproape la 0. Pentru că știm că ficatul poate produce atâția carbohidrați cât vrea prin procesul de glyconeogenesis. Iar cantitățile infime de săruri minerale și vitamine din 3% de carbohidrați le putem extrage foarte bine din organele animalelor și din carnea pe care o consumăm, care știm că sunt foarte bogate în aceste elemente. Dar haideți să vedem cum calculăm aceste greutăți. În unele țări este marcat pe produs carbohidrații totali. Din acești carbohidrați totali, noi trebuie să scădem fibrele și rămânem cu carbohidrații net. Trebuie să luăm în considerație mai mult partea digestibilă, partea care conține zahărurile și amidonul. Cel mai mult acestea afectează zahărul din sânge și implicit un răspuns insulinic. Atunci când suntem adaptați ketogenic, putem să consumăm o farfurie de salată fără grija prea mare a carbohidraților, pentru că conține foarte puțin carbohidrați o salată. Dacă luăm exemplu unui avocado mediu, acesta conține 9 grame de carbohidrați în total, dintre care 7 reprezintă fibra acestuia, care trece prin organism fără a avea un efect așa mare asupra glicemiei. Și numai 2 grame reprezintă carbohidrații net pe care îi consumăm. Iar aceștia, într-adevăr, au o influență. În schimb, dacă luăm doar o felie de pâine integrală de aproximativ 30 de grame, aceasta conține 13 grame în total de carbohidrați, dintre care aproape toată partea este digestibilă, cu zahăruri și cu amidon. Iar numai 2 grame reprezintă fibra, ceea ce nu îl face un aliment prea indicat pentru dieta ketogenică. Când calculăm cantitatea de proteine pe care trebuie să le punem în farfurie, trebuie să ținem cont că 100 de grame de carne, spre exemplu, nu conține 100 de grame de proteine. Din 100 de grame de carne avem 70% apă, funcție de calitatea cărnii, avem numai 24% proteine și avem și grăsimi 6%. Deci când punem în farfurie trebuie să ținem cont de cantitatea aceasta de proteine. Dacă vrem să mâncăm 100 de grame de proteine, atunci putem mânca 300-400 de grame de carne. Hai să facem un meniu pentru o zi ca să vedem unde ajungem pentru 100 de grame de proteine. Putem mânca 3 ouă și 30 de grame de brânză la micul dejun. La prânz putem mânca între 120 și 150 de grame de pește, iar seara putem să mâncăm și 100 de grame de carne, ca să ajungem la 100 de grame de proteine. Este foarte important. Atunci când mâncăm proteinele unui animal, trebuie să mâncăm cu tot ce vine el. Cu organele interne ale lui, cu ficat, rinichi, inimă, plămâni, cu absolut tot. De la nas până la coadă, cum spune englezii. Nose to tail. Iar carnea, când o consumăm, nu cumpărăm din cea mai slabă care există, fără grăsime pe ea. În schimb, trebuie să cumpărăm carnea cea mai grasă pe care o găsim pe piață. La grăsimi, la fel. Când vorbim de 182 de grame de grăsime, nu asta înseamnă că punem un pachet de unt pe farfurie și trebuie să-l mâncăm. Pentru că avem în carne deja grăsimi. Trebuie să ținem cont și de chestiile astea. Sau mai adăugăm ceva grăsime din jurul organelor unui animal.
ca să ajungem la un nivel de sațietate corespunzător. Pentru că din aceste grăsimi extragem toată energia corpului. Ne dă sațietate, îi dă gust la mâncare. Grăsimea de vită este foarte importantă, este foarte sănătoasă. Grăsimea de porc la fel. Și toate grăsimile animalelor care sunt de mâncat. Putem consuma la liber și uleiul extra virgine de măsline, putem consuma unt, putem consuma ulei de coco, putem consuma avocado, ulei de avocado, unt de avocado, după aceea uleiul MCT, dar în principal trebuie să ne axăm pe grăsimile animale. Dacă consumăm 300 de grame de carne tocată cu 20% de grăsime în ea, asta înseamnă că are deja 45 de grame de proteine și 45 de grame de grăsime. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să dați un like, să comentați și să vă înscrieți la acest canal. Acest video are un caracter strict informațional și nu reprezintă un sfat medical. Pentru orice schimbare a dietei, consultați medicul dumneavoastră.